Dragi prieteni, revenim în direct cu două domnițe superbe. Prima dintre ele, Diana Gămulescu, vicepreședinte Asociația 1 și 1. Sărut mâna, Diana. Bună dimineața. Și bine ne-am regăsit, tu și cu mine, adică după niște ani. Și respectiv actrița Tili Niculae, ambasador. Era să zic bună ziua, știi, dar mi-am dat seama că este extrem de dimineață. Așa Las, că poți să-ți dai seama cât e de dimineață când o să încerci să ajungeți înapoi în București. Te rog, nu mi-aduce aminte. Elicoptere nu avem aici să vă trimitem cu ele, așa că va trebui să vă descurcați cu mașinile. Dragilor, nașterile premature reprezintă prima cauză de mortalitate infantilă în România. De asemenea, mortalitatea infantilă din România este pe primul loc, un nedorit loc în Europa. Pe lângă nașterile premature mai sunt și alte cauze, refuzul femeilor în general de a se duce la consult ginecologic, 25%, 20-25%, un procent îngrozitor. Din punctul meu de vedere, merg prima dată la ginecolog atunci când trebuie să nască, de pildă, dintre tinere, ceea ce este groaznic. Diana, să revenim însă la oile noastre, la nașterile premature. Cum putem să conștientizăm populația asupra acestui aspect? Ce-i de făcut în acest sens? Cred că femeile însărcinate ar trebui să se informeze mai atent, să-și asume responsabilitatea pruncului pe care îl poartă, să meargă la controalele medicale, să respecte indicațiile medicale, să devină un pic conștiente că sănătatea lor este corelată cu sănătatea fătului și invers, astfel încât, în măsura în care o naștere prematură este posibilă, să o preîntâmpinăm. Tili Niculae, o naștere prematură, sigur, sunt și nașteri premature din cauze pur medicale. Nu vorbesc de cele la care... Sau sunt și nașteri de acest gen datorită faptului că nu ține neapărat de educație sau de faptul că nu s-au dus la control, ci pur și simplu, știi, se spune că fiecare avem o soartă și se întâmplă anumite lucruri, știi, și ne da să trăim anumite lucruri. De exemplu, în cazul meu, ceea ce m-a făcut pe mine să militez, eu la rândul meu am fost un copil prematur născut, mama mea a avut o serie de probleme, a intrat în depresie, au fost niște lucruri și îmi imaginez ce se poate întâmpla cu o mamă, deși eu la rândul meu am experimentat chestia asta, sunt mamă și nu am născut un copil prematur și mi-a fost extrem de greu să diluez, să spun așa, cu nou-născutul, cu ce înseamnă statutul de mamă, dar apoi o mamă, când nu are acces la acel copil, când îl vede în terapie intensivă, cât poate de multe ori nu înțelege informația de la medic către pacient, pentru că nu mai gândești atât de clar și nu ai timp să te informezi și intri în panică și suferi și te simți singură și părăsită și vrei să ții copilul în brațe și nu se poate și nu poți să beneficiezi de minunea de care alte mame beneficiază, adică să ții copilul la sân. Sunt niște provocări, într-adevăr, dar tocmai din acest considerent există această asociație 1 și 1. La ce vârstă te-ai născut? La ce vârstă mi-a plăcut și că la ce vârstă ești prematur? Mă, nu știu ce să zic dacă am vreo 7 la câte sau luni și câte kilograme? M-am născut la 7 luni și aveam un kil și un pic ceva de genul ăsta. Realmente mama mea a intrat în depresie, adică din poveștile tatălui meu... aproape de 3 ori mai puțin Da, decât... din poveștile tatălui meu, mama realmente a vrut să se arunce de la etaj. Adică, sincer, asta nu e invenție. Ce să zic, femeia care trece printr-o naștere, se pot întâmpla foarte multe lucruri, atât mai mult, repet. Adică când vorbim de prematuritate, când îți dorești să vezi un copil din ăla, o pufoșenie de copil, știi cum se nasc copiii la termeni, că suge, că plânge, că are programul deja bine stabilit, ei bine, la prematur nu este așa. Dar repet, asta este și o dovadă, dragi prieteni, o vedeți pe Tili Niculae, admirați-o. Iată că dintr-un copil prematur un copil prematur poate deveni un om în toată puterea cuvântului. Și pentru asta trebuie să milităm, pentru viață și pentru... Așa este, dar uite, mă bucur că prin Asociația 1 și 1, dacă și mama mea la momentul respectiv beneficia de acest lucru, trecea cu siguranță mult mai ușor peste, pentru că avea suport. Dar o să las pe Diana să povestească ce înseamnă suportul, în afară de suportul medical, incubatoare, medici... Acela este axat pe copil. Însă Asociația 1 și 1 oferă pentru prima dată în România consiliere psihologică în maternitate. Exact, pentru că toată lumea vorbește de copii, nu vorbește și de mamă. Este. Părinții trec și ei printr-o dramă, părinții trec printr-o depresie, oricum este bine cunoscută depresia postpartum, dar la mamele care nasc prematur se accentuează această stare datorită tuturor factorilor de care povestea și Tili, nu o să-i mai amintesc. Dar încă un aspect
încă un aspect, nașterea prematură afectează atât copilul cât și familia, dar și întreaga societate. Pentru că bebelușul de doar câteva sute de grame trebuie să stea în incubator și să ajungă la greutatea și la vârsta gestațională la care ar fi trebuit să se nască. De asemenea, Asociația 1 și 1 oferă consiliere și suport telefonic, atât prin noi ca părinți, pentru că și eu am născut prematur, de aici și povestea acestei asociații. Practic, copiii noștri ne-au schimbat viața și viața mea și viața Corinei. Jumătatea mea din asociație. Cum treci? Tu cum ai trecut prin această experiență teribilă? Am trecut cu ajutorul soțului meu, cu ajutorul prietenilor. Cezar Gămulescu, bravo bărbate, te salutăm. Zi, Diana, mai departe. Cu ajutorul ei, eram foarte sărcinată. Interesant dacă ne-am rămas însărcinate la o distanță de 2 luni, una de cealaltă. Și nu o să uit niciodată atunci când Diana mă suna și plângea și nu știa dacă, îmi spunea, eu nu știu dacă copiii mei vor trăi și mi se părea, adică nu. Și urma să nasc și după aia mi-am ținut copilul în brațe, un copil la 3 kg 330 și mă duceam în vizită la Diana și amândoi erau un landou, unul lângă altul și landou era mai mare decât amândoi la un loc, știi? Gemenii tăi? Câte... I-am născut la sub 2 kg, 1 kg 700, 1 800, am avut niște probleme de sănătate, că asta înseamnă o naștere prematură. Vine cu niște riscuri asociate, vine cu niște riscuri asociate care pot fi pe termen lung sau poate chiar duce la mortalitate infantilă, așa cum spuneai și tu. Ei ce vârstă au acum? 4 ani și jumătate. Sunt copii... Sunt 2 flăcăi minunați, sănătoși și pentru că, mulțumesc la fel, și pentru că noi suntem un caz fericit și pentru că a fost extrem de traumatizant să trecem cu toții, că am avut noroc de prieteni și de familie, așa cum spuneam, și de niște cadre medicale care m-au ajutat. Niciodată n-am putut să mă uit doar înainte, ci întotdeauna am simțit că mă voi întoarce și voi face lucruri. Asta, dragă Diana? Pe o scară așa a valorilor, să zicem 3 dintre ele, de la 1 la 3. Pentru ce anume? Pentru a rezista unui asemenea stres teribil. Pentru a te menține în formă, pentru a fi cât de cât normal, ca om. Informația, așa, care trebuie să te ducă la locul potrivit, în spitalul potrivit, secția de terapie potrivită care să preia cazuri de genul acesta. Sunt foarte puțini la noi în țară. Din nefericire sunt doar 20 de secții de terapie intensivă neonatală de grad 3, deși sunt 60 de maternități, sau poate și mai bine, fără cele private. Așadar, informația e de bază și de asta depinde femeia însărcinată, soțul și medicul care urmărește sarcina. Deci odată controale înainte de naștere. Ar fi important. Controale. Dacă știi că ești predispus, exact, trebuie să te orientezi către terapie neonatală de grad 3, pentru că ea este singura aptă să-ți salveze copilul. Singura. Informația. Al doilea lucru, dacă ți se întâmplă, ai nevoie de consiliere profesionistă, ai nevoie de consilieri psihologici pregătiți pentru depresia postpartum, în acest caz, a nașterii premature. Ai nevoie de îndrumare și informare permanentă referitoare la evoluția stării de sănătate a copiilor tăi. Așa cum spunea și Tile, accesul în terapie intensivă este limitat pentru că trebuie să protejați și orice factor de risc este limitat la minim. Și ai nevoie totuși să fii implicat în evoluția copilului tău și în monitorizarea stării lui de sănătate, chiar dacă asta înseamnă doar să te duci la el, să-l privești, să-i vorbești, să te rogi și să-i povestești cum o să fie când o să fie mare. Tili Nicolae, ai văzut... Hai că m-a făcut Diana să pună mai speriat așa. Tili Nicolae, da. Ai văzut copii prematuri? Evident că am văzut, am fost... Ce te impresionează? Asocierea mea cu această... cu asociația Dianei, să spun,
nu numai că nu este întâmplătoare, dar a fost o implicare și un aport 100%. Am fost în spitale împreună, am făcut campanii frumoase împreună. De exemplu, anul trecut am făcut o campanie care s-a numit Fire de Dragoste. Am avut peste 50 de voluntari, nu, Diana? Da. Care au croșetat ciulițe botoșei în așa fel, da, așa, în așa fel încât incubatoarele, uite, vezi, cum vezi aici copilașul, să nu ți se mai pară copilul, știi, doar plin de fire și atâta tot. Să ți se pare că e un pic mai, cu atenție mai specială, știi, pentru tine ca mamă. Evident că de câte ori mă reîntorc în spitale cu Diana, pentru că și acum o să avem un proiect fabulos și întotdeauna eu spun, merg pe hashtag good things to come, știi, lucruri bune ce vor urma, pentru că nu ne oprim aici, în niciun caz. Mă emoționează. Mă emoționează pentru că eu mi-aduc aminte cum eram după nașterea mea, o naștere, repet, sănătoasă, cu un copil sănătos care a venit pe lume, disperată să-mi țin copilul în brațe. Nu am lăsat o clipă să stea cu ceilalți copii și mă certa pediatra și îmi spunea treceți pe salon, că o să aveți tot timpul să stați cu ea acasă. Deci în momentul în care devii mamă ești ca o tigroaică și îți dorești non-stop să-ți aperi puiul și să fii acolo lângă el. Da. În momentul când ești separat de o terapie intensivă și de niște incubatoare, este un sentiment de neputință. Iar ca o mamă să aibă un sentiment de neputință, mi se pare așa, adică am venit aici și să emoționăm oamenii. Mi se pare un lucru greu de pus pe umerii unei proaspete mămici, când își dorește să fie totul bine și își dorește să țină puiul în brațe. Pentru că noi ne și proiectăm o imagine despre cum o să fie când o să ne mărităm, cum o să fie când o să rămâi însărcinată, dar nașterea plină cu flori, plină cu mesaje de urări de bine. Viața bate visurile de cele mai multe ori. Da. Două mămici, dragi prieteni, Tili Niculae și Diana Gămulescu, una dintre ele actriță, cealaltă vicepreședinte al Asociației 1 și 1, au fost astăzi dimineață alături de noi și, evident, ne-au adus multă emoție, dar ne-au dat și mult curaj. Vă mai așteptăm, dragilor, și ne mulțumim și așteptăm pe cele care s-au uitat la noi sau cei care ne-au auzit sau cei care sunt în cauza respectivă să caute asociația, găsesc suport, să ne caute pe Facebook. Le găsiți pe Facebook, Tili Niculae cu Y, al doilea Y, Tili Niculae, respectiv Diana Gămulescu, respectiv Asociația 1 și 1, pe Facebook, toate detaliile despre ce fac și despre ajutorul pe care vor să vi-l dea, publicitate, după care vom intra cu meteo. Mulțumim! Mulțumim și noi!